Salut tuturor celor care încă mai respectă și apără cuvântul divin, nu numai cu vorba, dar și cu fapta. Astăzi vom vorbi despre justiție, și anume dreptul pământesc versus dreptul ceresc. Dreptul pământesc cuprinde în sine totalitatea drepturilor create de om, totalitatea legilor create de om. De exemplu, dreptul constituțional, penal, civil, administrativ și așa mai departe. Toate astea formează la un loc așa numitul drept pământesc, care se aplică în plan fizic. Dreptul ceresc, de altă parte, are la baza sa Biblia cu cele 10 porunci ca legi principale, plus totalitatea celorlalte legi și reguli, cum ar fi să nu fii invidios, să nu fii orgolios, să nu fii lacom, să nu cauți pe necuratul, să postești, pentru că suntem în post acum și așa mai departe. Deci e important să cunoști dreptul în general, vorbind acum de drept în plan fizic cât și în plan spiritual, adică de dreptul pământesc cât și de dreptul ceresc. Pentru că dacă nu te interesezi de drept, atunci se interesează dreptul de tine. Dreptul e important să-l cunoști pentru a ajunge să faci diferența dintre dreptate, pentru a ajunge să faci corect diferența dintre dreptate și nedreptate, pentru ca ulterior să faci alegeri corecte. În general, vorbind, în toate privințele, în viață. Am să dau acum două exemple, un exemplu de fiecare de justiție aplicată în privința bunurilor, un exemplu de justiție aplicată în privința serviciilor și, pe urmă, justiție care se aplică în viață, în general, în viața omului în general. Primul exemplu, simplu, justiție în privința bunurilor. Să zicem că cumperi un telefon nou. Odată cu telefonul primești o carte cu instrucțiuni, manualul cu instrucțiuni de folosire, de utilizare a telefonului respectiv, unde scrie ce să faci, ce să nu faci. De exemplu, să nu-l bagi în mașina de spălat, să nu-l speli, să nu-l prăjești în tigaie, să nu-l bagi în cuptorul cu microunde, cât explodează bucătăria și sar geamurile și îți spargi timpanele și așa mai departe. Și totodată scrie ce să faci, cum să-l folosești, corespunzător pentru siguranța ta, pentru buna funcționare a telefonului și pentru siguranța ta și a celor din jurul tău. Un exemplu de justiție în domeniul serviciilor. Să zicem profesia de judecător pe cazuri civile. Judecătorul pe cazuri civile are ca manual cu instrucțiuni, ca să spunem așa, codul civil, ca manual de bază, ca să spunem așa, pentru exersarea profesiei de judecător pe cazuri civile. N-am să mai dau acum multe exemple, că câte unul de fiecare ar fi de ajuns. Practic, bunuri pot fi și automobilul și mașina de spălat, iarăși același cuptorul cu microunde. Profesiile pot fi atât profesia de judecător, cum am spus, pot fi profesia de șofer, medic și așa mai departe. Practic, pentru majoritatea bunurilor, pentru fiecare serviciu care se practică, există o anumită legislație. Practic, există o anumită legislație care se aplică. Acum, ce ar fi dacă ar exista o legislație care s-ar aplica în general, în privința omului? De exemplu, când se creează un bun nou, se creează totodată un manual cu instrucțiuni. Înainte de a se practica o profesie, este o anumită legislație care prevede anumite reguli, drepturi și obligații și așa mai departe. Ce ar fi dacă omul, în general, ar avea, să zicem, de la naștere, dacă un bun se creează nou, cu manual de instrucțiuni, ce ar fi dacă omul de la naștere ar avea un manual cu instrucțiuni
care l-ar învăța cum să-și trăiască viața corect. Pentru că mergi când te naști, ajungi să crești, mergi la grădiniță mai întâi, pe urmă la școală, la universitate dacă e să mergi, sau la școală profesională sau unde înțelegi acolo, sau la niciuna din astea, termini școala și gata. Practic, cei ce înveți la grădiniță, la școală, la universitate, de multe ori nu de ajuns nu doar pentru a reuși în viață, dar în general pentru a trăi viața corect, ca să spunem așa. Și nevoia unui manual cu instrucțiuni, ca să spunem așa, pentru trăirea vieții în mod corect ar fi imperativă, mai ales în timpurile în care trăim acum. Suntem în secolul 21 și tot vedem crime, conflicte, războaie și așa mai departe. Ce ar fi dacă omul ar avea de la naștere, practic, o carte cu instrucțiuni care l-ar învăța cum să-și trăiască viața corect? Nu în mod egoist, ca să spunem așa, dar, nu știu, o carte care l-ar învăța cum să trăiască viața corect în general, nu numai din punct de vedere juridic, dar și fizic, și spiritual, moral și așa mai departe. Practic, în privința respectivă nu ar trebui de inventat roata, pentru că roata deja există și roata cu numele de manual cu instrucțiuni în privința vieții deja există și se numește Biblia. Biblia, cum am mai spus, am spus și tot am să o mai spun de multe ori pentru că asta trebuie de memorizat. Biblia nu e doar o carte de religie, Biblia e totodată și o carte de istorie și o carte de drept, și anume dreptul spiritual, dreptul civil, dreptul divin. Atât dreptul spiritual, dreptul ceresc, cât și dreptul pământesc prevede anumite drepturi și obligații. Prevăd ambele libertatea de a alege, dacă poți să alegi, dacă să respecti legea sau nu, dacă să trăiești corect din punct de vedere spiritual sau să păcătuiești. Prevăd ambele atât drepturi și obligații, cât și anumite pedepse pentru nerespectarea legilor, ca să spunem așa. Pentru a înțelege mai bine cum să aplică acestea, în general ar trebui să dau un exemplu de o încălcare, ca să spunem așa, în ambele cazuri. Și am să dau exemplu de încălcare cum ar fi furtul. Practic, furtul ca infracțiune e prevăzut în codul penal și codul penal nu scrie că dacă furi, atunci urmează să primești medalie de aur și diplomă de onoare. Nu scrie acolo așa ceva. Codul penal prevede o anumită sau anumite pedepse pentru furt. Asta în plan fizic. În plan spiritual, pe de altă parte, există una din cele 10 porunci care spune să nu furi. Dacă furi, iarăși, acolo nu scrie că Dumnezeu urmează să te binecuvânteze dacă furi. Nu furi. Nu te binecuvântează. Dumnezeu te pedepsește dacă furi. Într-un fel sau altul, depinde. De ce furi și cât furi și așa mai departe. Acum am să dau exemple de câteva pedepse care se aplică în ambele cazuri, atât în dreptul pământesc cât și în dreptul ceresc, pentru a înțelege mai bine cum funcționează acestea. Așadar, exemplul cu furtul. Ce pedepse riscă un hoț în dreptul pământesc, ca să spunem așa, conform codului penal, în general vorbind. Nu luăm țara aparte. În mod normal, ce ar risca hoțul? De exemplu, hoțul riscă privațiuni de libertate, riscă amendă, ca o pedeapsă așa ușoară, ca să spunem, ca cea mai ușoară posibil. Riscă confiscarea bunurilor,
o altă formă de pedeapsă și așa mai departe. N-am să le enumăr pe toate, eu nici nu le cunosc toate. N-am studiat codul penal și nici tare n-aș vrea. În plan spiritual acum, ce riscă hoțul? Și am putea să enumerăm câteva pedepse care ar fi ca echivalentul pedepselor care le-am enumerat deja în plan fizic. De exemplu, echivalentul pedepsei cu lipsirea de libertate în plan spiritual ar fi lipsirea de protecție divină. Dacă tu nu respecti și nu aperi legea spirituală care spune să nu furi, atunci nici Dumnezeu nu te respectă și nu te apără pe tine și îți sustrage, te lipsește de protecția divină. Mai departe, amenda. Echivalentul la amendă din plan fizic în plan spiritual ar fi postirea. De exemplu, postești 1, 2 sau 3 zile, post alb, gri sau negru, depinde la alegere. Sau facerea de metanie, cum se mai spune. Și aici, apropo, diferența e că în cazul cu amenda, în plan fizic, practic nu poți să te amendezi tu singur pe tine, nu știu. Pot unii polițiști să amendeze ei singuri pe ei dacă încalcă, am auzit de cazuri din astea. Dar de obicei te amendează cineva, de exemplu, un polițist te amendează dacă încalci o anumită lege. Orice lege acolo. O încălcare așa mai puțin important, ca să spunem. Nu atât de gravă. În plan spiritual însă, practic, nu există poliția moral-spirituală ca să vină să te amendeze. Apropo, nu există. Asta ar fi o idee pe viitor de a se crea poliția moral-spirituală, ca să spunem așa. Acum cineva poate că ar râde la ideea asta, dar eu cred că pe viitor, peste vreo 25-50 de ani, ar trebui de creat un astfel de organ care ar urmări, în general, respectarea legilor moral-spirituale, ca să spunem așa. Deci, în plan fizic, în cazul cu amenda, cineva te amendează, în mod normal, dar în plan spiritual ar trebui tu singur să te autopedepsești. Și asta e important aici, pentru că dacă nu faci asta, atunci mai târziu riști să comiți păcate și mai grave, cum este vorba cu azi furi un ou, mâine un bou. Dacă nu te căiești și dacă nu te autopedepsești pentru a te opri din a păcătui, atunci riști să ajungi să păcătuiești mai rău. Am auzit odată părintele Nicolae Dima vorbind despre păcate, despre Telocalia 5 de Petru Damaschinul, în care autorul practic a identificat și a enumerat aproximativ 298 de păcate și patimi și unul din păcate era nepedepsirea de sine. Iată, aici e important. Pedepsirea de sine e importantă atunci când păcătuiești, când practic comiți un păcat așa mai neînsemnat, ca să spunem. E important să te autopedepsești, să te autoamendezi, ca să spunem așa, pentru ca pe viitor să nu ajungi să păcătuiești mai rău. Am vorbit cam mult despre asta cu amenda. Un alt exemplu de pedeapsă, cum am spus deja, e confiscarea bunurilor. Echivalentul în plan spiritual ar fi lipsirea de creativitate. Și aici e foarte interesant cum lucrează Dumnezeu. Practic, atunci când un hoț fură ceva de la cineva, el se fură în primul rând pe sine însuși. Pentru că își fură din potențialul propriu de libertate viitoare, de sănătate, de creativitate și așa mai departe. Și un exemplu de pedeapsă, cum am spus, ar fi practic echivalentul la confiscarea bunurilor în plan spiritual ar fi lipsirea de creativitate. Și aici mi-e place cum lucrează Dumnezeu, pentru că potențialul de creativitate de care hoțul e lipsit, e acordat
persoanei sau persoanelor care au fost păgubite, ca să spunem așa. Asta e o temă aparte pentru alt video. În general, despre cum lucrează Dumnezeu. Noi, ca oameni, nu o să înțelegem niciodată cum lucrează Dumnezeu 100%, ca să spunem așa, dar mai mult de 50, nu știu, aproximativ 75, depinde acum de la om la om. Cei care sunt mai aproape de Dumnezeu au mai multe șanse să înțeleagă mai mult cum anume lucrează Dumnezeu. Mai târziu o să trebuiască să fac un video aparte despre asta. Acum, însă, în încheiere, ce e important de spus, ca om, nu e neapărat când de la naștere, când te naști, ajungi să crești, să trăiești viața, nu e neapărat să ajungi să... E important să cunoști dreptul în general, dar nu e neapărat să studiezi toată legislația din dreptul pământesc, ca să spunem așa. Acolo, dacă vrei să conduci mașina, poți să studiezi normal codul rutier și să cunoști legile așa în general. Dar practic nu neapărat să studiezi toată legislația din dreptul pământesc în general, dar ar fi de dorit să studiezi Biblia, adică să studiezi dreptul spiritual pentru ca să trăiești viața cât mai corect. Nu o să trăiești viața fără probleme, fără greutăți, fără suferințe, pentru că de multe ori Dumnezeu îți trimite greutăți și suferințe pentru a învăța anumite lucruri pe care altfel nu poți să le înveți decât trecând prin anumite greutăți. Atunci când citești Biblia, practic îl auzi pe Dumnezeu. Îl auzi și vezi ce are de spus Dumnezeu prin Biblie. Dacă mai și aplici în practică, dacă pui în practică ceea ce scrie acolo în Biblie, adică dacă respecti cele 10 porunci, cel puțin, atunci înseamnă că practic îl asculți pe Dumnezeu și atunci când te rogi, El pe tine nu doar că te aude, dar și te ascultă totodată. Ăsta e unul dintre motivele principale pentru care merită să studiezi Biblia, pentru a trăi viața cât mai corect, în general vorbind.